Ați cunoscut clientul, Da. i-ați făcut scoring-ul, îi puneți pe masă un contract, nu? Un contract. După, aș vrea totuși să mai adaug eu ceva, după ce stabilim profilul de risc și înțelegem mai mult din expunerile pe care clientul le are, după aceea începem să discutăm despre strategia de investiții. Da, sunt aspectele operaționale în care să vedem care este strategia de investiții pe care clientul o îmbrățișează, expunere pe piața locală, expunere pe piețe externe sau un mix, adică o strategie de investiții mixtă. Voi oferiți și soluția de a vă duce cu investițiile pe piețe străine. Da, sigur. Ok. Noi după ce facem acest... Ce preferă, așa una peste alta, în linii mari? Preferă mix? Preferă mixt. Da, e un mix de investiții. Ce voiam să-ți spun este că după ce se termină MiFID-ul, noi avem 5 profile de risc. Ok. Primul, dacă ne uităm la extreme, primul este defensiv, adică înseamnă o expunere de 100% instrumente cu venit fix. Ultimul este agresiv, asta înseamnă că e un profil în care investim 100% în acțiuni. Dar ce se întâmplă? Din punct de vedere expunere și strategie de investiții, putem să avem mai multe, după cum spuneam, piață locală, piață externă și mixt. Și le alocăm în acele procente în funcție de profil obținut. Okay. Pe de altă parte, noi lucrăm cu 4 tipuri de valute. Lucrăm cu lei, euro, dolar și GBP. Ok. Adică deci alimentările de cont se pot face în valutele... Liră, în liră, în euro, în dolar sau în lei. Da. Aveți conturi deschise pentru fiecare și în funcție de ce îmbrățișează clientul ca și strategie, aveți expunere pe piața respectivă, nu mai pierde la schimbul valutar. Sigur că pentru că până la urmă noi atragem banii, dacă avem expunere și cumpărăm instrumente în GBP, atunci poate nu cumpărăm integral, dar evident dacă e nevoie facem un schimb valutar, noi avem rolul de client instituțional în fața instituțiilor bancare, fapt pentru care în mod firesc ar trebui să avem niște rate de schimb mai bune decât un client de retail. Din acest motiv, acceptăm alimentările de cont în 4 valute sau într-un mix de valute, pentru că pot alimenta clienții și euro și dolar și GBP. Asta e o noutate, nu știam. E prima oară când aud că primiți, că există un administrator care acceptă banii lire. Așa știam de euro și de dolar, dar în lire nu. Ok, deci aviz celor care... Clienții au fost prudenți, au considerat că diversificarea valutară este importantă și este ceva ce au putut să facă singuri. Din acest motiv, anumite economii sau sume pe care le au acum în cont din anumite... Mă gândesc că ideea asta va venit ca urmare a faptului că sunt mulți români plecați în Anglia și au bani în lire și atunci au zis, nu, eu de 20 de ani sunt în Anglia, lire vreau să am și așa mai departe. Sunt și români care sunt plătiți în euro. Da, care lucrează, sunt contracte externe și, într-adevăr, clienții ne spun, eu primesc salariul în euro, are rost să mai facem schimbul valutar? Nu e cazul. De aici, într-adevăr, au fost... Ok. Deci ne întoarcem. Îi puneți pe masă 5 oferte, 5 variante de investiții. Da. Și de aici încolo clientul, pe baza discuțiilor, alege una. Alegem noi împreună cu clientul pentru că, evident, acel nivel de risc ne duce spre un profil de risc, acel nivel, chestionarul MiFID ne duce spre un nivel de risc. Da. Aici nu e vorba de a alege. Într-adevăr, ce-mi doresc eu și ceea ce am spus clienților de fiecare dată, putem să mergem pe un profil mai conservator, dar pe un profil mai riscant niciodată. Ok, bun. Și ați ales profilul care se potrivește cu baza chestionarului, că nu puteți merge la risc mai mare dacă nu se potrivește. Urmează contractul. Contractul în care definim... pe un an, pe mai mulți ani? Contractul este pe un an, cu posibilitatea de prelungire automată. Okay. Clientul nu este captiv în produs, adică dacă dorește să închidă și apare o problemă, o situație neprevăzută, clientul poate să-și retragă banii fără să fie comisionat suplimentar, are acces permanent la banii pe care îi are în portofoliu. Sunt pe CNP-ul lui. Sunt pe CNP, atât banii pe care îi are în broker, cât și instrumentele financiare sunt tot timpul pe numele și pe CNP-ul clientului. Iar din punct de vedere administrator există o contabilitate separată și e bine să punctăm lucrul acesta. Da, avem contabilitatea fondurilor, fiecare fond are contul colector, societatea de administrare are conturile ei, iar clienții de portofolii individuale au conturile lor colectoare. Da? Asta e un aspect la care se uită ASF-ul de fiecare dată cu mare atenție, tocmai pentru a nu exista nicio interferență între banii unui fond sau unui client persoană fizică sau ai altui fond sau chiar banii societății de administrare. Bun, deci aveți contract din care poate ieși oricând, contractul e pe un an, am stabilit suma, hai să ne întoarcem la fonduri și la educație financiară pentru că
Uite, e o situație care mie mi-atrage atenția. Voi aveți posibilitatea de a face și consultanță de investiții, că asta e în obiectul de activitate, conform obiectului de activitate. Mirarea mea este că au apărut foarte mulți educatori financiari care sunt educatori financiari, dar n-am văzut niciunul pe lista de consultanți de investiții de la ASF, niciunul. Și asta e o mirare pentru mine, pentru că mi-e foarte greu să cred că în acele discuții pe care le au, nimeni nu dă un sfat. Pentru că la voi, e clar, voi aveți dreptul să dați sfaturi. Sigur, o să dați sfaturi și o să le investiți banii după ce îi faceți chestionarul. În principiu, e greu să spunem că dăm sfaturi, pentru că, de fapt, noi avem un mandat. Mai mult de atât. Noi alocăm un mandat, banii clientului, pe conform mandatului pe care ni-l oferă. Putem să discutăm cu clientul și să explicăm, să argumentăm motivele pentru care facem anumite tranzacții, evident, dar nu pot să o consider că este chiar un sfat. Adică nu e o consultanță. Păi voi nu dați sfaturi. Voi chiar îi administrați banii. Deci voi cu banii direct investiți. Pe când, altfel, dacă eu aș veni la tine, Alina, și ți-a zice, uite, eu nu știu mare lucru, am niște bani și tu ești educator financiar, tu nu ai voie să-mi spui mie niciodată, Horia, cumpără acțiunea SNP sau cumpără ETF-ul cu tare. Așa este, Horia, dar pe de altă parte clienții au nevoie de o direcție. Evident, administratorii nu fac consultanța, dar există niște chestionare prin care clienții de retail, clienții care sunt eligibili pentru fondurile de investiții, își pot face pe site-ul administratorului un profil de risc. Au nevoie de o direcție și de aici ar trebui să înceapă să răspundă la niște întrebări și de fiecare dată o să găsească de fapt un nivel de risc în care se încadrează. Noi avem pe site de fapt opțiunea asta și la final putem să spunem în urma rezultatului o matrice, în care se rezultă un nivel de risc și o propunere de alocare. Dar fără să spui nume. Fără să facem nume, este vorba ETF. De profilul fondului, nu denumirea fondului. Deci de profilul de fond, ceea ce e ok. Da. Dar numele efectiv, că de fapt, adică eu aș veni la tine, aș zice nu știu și tu mi-ai zice, tu poți să-ți aloci să cumperi asta și eu zic, Alina, eu habar n-am. Eu nu știu, clientul alege din paleta de produse pe care administratorii au și sunt suficiente în fonduri. Dacă nu mă înșel, cred că avem la nivel de piață locală undeva la 250 de fonduri și locale și străine. Da. Așadar, nu avem o problemă de diversificare a produselor fondurilor, dar din punctul meu de vedere, clienții au nevoie de o direcție și aici s-au făcut aceste eforturi în ultimii ani de educație financiară, să le vorbim chiar și de modul în care, pentru că și noi participăm activ la programele de educație financiară, atât în școli cât și în zona de instituții care ne cer suport, dar și discutăm despre atât de buget, de plan, de economisire și încercăm să vorbim și despre instrumente, să le prezentăm acele beneficii și acele riscuri ale instrumentelor financiare. În final, decizia este a clientului.